Bună tuturor, eu sunt Jelena și bine ați venit pe canalul meu. A sfârșit acestui video, o să vă anunț câștigătorul acelui giveaway pe care l-am făcut cu Alexandra de pe canalul Alexa Hayat. O să vă las în info box linkul către canalul ei și haideți să trecem la videoul de astăzi. Cum știți, bine știți toți, eu sunt paramedic și uitându-mă într-o zi așa pe YouTube, pe net, am observat că tineretul de astăzi nu prea e informat cu sexul. Deci am căutat, acesta este agenduța mea, e un fel de, am băgat hârtiuțe aici și fac cam așa bine. E, și fiindcă sunt autorizată să dau aceste explicații, m-am gândit să caut niște întrebări haioase. Să caut niște întrebări pe care tineretul de astăzi îl punem în ceea ce privește sexul și să răspund. Poate pot să fiu de ajutor la cineva. Hai să căutăm, de le-am pus. Sunt 7 întrebări. Prima întrebare. Bună, îmi e cam jenă, dar pot rămâne gravidă după sex oral? Vă rog mult de tot, ajutați-mă. Așadar, pentru a rămâne însărcinată, este nevoie de un ovul feminin și de un spermatozoid maschil. Deci, este nevoie de o penetrare în care sperma băiatului se duce spre ovul, se împrietenește amândoi așa, se unește și așa se dă naștere unui copil. Deci, prin sexul oral nu se ajunge la ovaie, deci stomacul nu este colegat cu, nu este legat de ovar, deci nu este un risc să rămâi gravidă cu sexul oral. Singurul meu sfat este că sexul oral totuși nu este lipsit de riscuri. Așadar, prin sex oral cu persoane pe care nu le cunoașteți, se poate transmite boli ca herpes și alte boli care duc și chiar și la cancerul la cavul oral. Și deci sexul oral, da, se poate face, dar cu persoană pe care o cunoașteți și mai ales la o vârstă mai apropiată pentru acest fel de activitate sexuală. Hai să trecem la a doua întrebare. Am 12 ani împliniți și aș vrea să am o iubită, dar nu știu cum să-mi procur una. Trebuie să vorbești cu mămica ta și să-ți și cu tăticul tău, poate e un om cu capul pe umeri, și să-ți explice că, în primul rând, iubita, fata, nu este un obiect pe care trebuie să-l procuri la magazin, de care ai neapărat nevoie. După ce ai vorbit cu mama și cu tata sau cu un prieten mai mare sau cu o persoană care ai tu încredere și care crezi că poți să te ajute în așa ceva, atunci să fii tu însăți cu persoanele în jurul tău și o să vezi că o iubită o să găsești cât de curând. A treia întrebare. Este adevărat că din cauza sexului la 15 ani poate apărea celulita? Eu ca mama spune da, e adevărat. Că la 15 ani, dacă faci sex, te umbli de celulă. Să faci sex la 15 ani nu este celulita problema. Problema este să nu rămâi însărcinată, să nu iei boli sexual transmise. Vedeți, pentru mine e mai greu să mă exprim în românește, dar o să încerc să vă vorbesc ca lumea, să mă fac să mă înțelegeți. În primul rând, sexul la 15 ani trebuie făcut cu prezervativul, în primul și în primul rând. În al doilea rând, unde este posibil să vorbiți cu părinții voștri. Nu uitați niciodată că cei mai buni prieteni voștri sunt mama voastră și tăticul vostru. Și ei o să vă iubească oricum, chiar dacă greșiți, chiar dacă nu greșiți. Pentru părinții voștri sunteți viața lor și dacă vorbiți cu ei, nu o să vă omoare. Eu cu fata mea, care are aproape 16 ani, am vorbit.
I-am spus că în orice moment are nevoie și vrea să vorbească cu mine despre sex sau are intenția de a face sex, să vină la mine să vorbească, pentru că eu nu o să-i spun niciodată nu-l face. Eu o să-i spun, ai grijă de tine, fă-l cu cine te respectă, fă-l cu cap, adică să fii cu capul pe umeri. Și în al doilea rând, m-am mai cumpărat prezervative, pentru că un copil la 15 ani este o mare, mare, mare responsabilitate. Și în al doilea rând, bolile transmise sexual sunt foarte, foarte periculoase. Netratate duc la probleme cu inima, tensiune, în timp, nu imediat, și chiar și la moarte. Deci, să nu mai vorbim de SIDA, deci prezervativul întotdeauna la 15, la 18, la 20, la 30 de ani. Haideți mai departe. Bună, o întrebare. E ceva rău în a fi virgină la 22 de ani? Nu este ceva rău, absolut. Sexul trebuie să fie ceva pe care ți-l dorești într-adevăr, care să-l faci cu persoana pe care într-adevăr te atrage, care într-adevăr vrei să faci așa ceva, pentru că să faci sex numai pentru a plăcea celuilalt nu este corect față de tine și nu este respectos față de tine. Chestia asta poate să facă să nască în tine multe probleme de autostimă și nu cred că este cazul să-ți faci această problemă. În momentul în care o să găsești o persoană care într-adevăr te face să te simți în largul tău, atunci poți să faci dragoste, sex, ceea ce vrei tu. Deci nu este vârsta problema, dar este ceea ce simți tu într-adevăr. Haideți mai departe. Care pot fi urmările unui act sexual între două fete? Pot rămâne însărcinate? Așa cum am răspuns la prima întrebare, ca să rămâi însărcinată este nevoie de un ovul feminin și de unul masculin. Deci nu este un pericol ca două fete să rămână însărcinate, din păcate. Din păcate spun, pentru că eu sunt pentru dragostea, indiferent de sex, de origine, de rasă, culoare, deci love. Haideți mai departe. Am 12 ani și am gagic de 15. Cum fac să fie mor după mine? Chestia asta e un pic, îmi vine să râd, pentru că e, dacă l-ai deja ca prieten, nu mai trebuie să fie mor după tine. Deci respectă-te așa cum ești. Deci chestia care pot să spun, nu trebuie să faci să moară nimeni după tine. Pot să spun, tu fii mereu însăți, tu însăți, și o să vezi că gagicul ăla o să moară după tine așa cum ești tu, dacă te place într-adevăr. Următoarea întrebare și ultima. Este adevărat că masturbarea provoacă pierderea neuronilor? Sunt băiat. Absolut nu. Din contră, masturbarea și eiacularea, cred că așa se spune și românește, eliminarea spermei acumulată în timp este o plăcere pentru creier. Și nu este ceva rușinos, din contră, este un act de dragoste pentru tine. Deci masturbarea și pentru fete și pentru băieți nu trebuie să fie o rușine personală, bineînțeles, făcută în mod decent acasă la tine. Și este e ca și cum ca și cum ai avea un respect pentru tine și stai bine cu tine, nu? Masturbarea nu este un act de aolo, n-am cu cine, nu. Trebuie să fie un act în care vreau să-mi dau o plăcere a mea personală. Nu creează pierderea neuronilor, din contră, elimină o substanță care dă foarte multă plăcere. Cam astea au fost sfaturile mele sexuale. Sper că video-ul v-a plăcut. Și să-mi lăsați în comentarii dacă aveți alte întrebări de genul ăsta sau altfel.
Și acum se anunță câștigătoarea. Câștigătoarea concursului făcut cu Alexandra, cu Alexa Sayat, este Yasmina Yasmi, care ne urmărește pe amândouă mereu. Care ne urmărește pe amândouă mereu. Oh! Este mereu foarte drăguță, comentează și am hotărât ca ea să fie câștigătoarea paletuței de la Pupa Art și a parfumului. Și cam atât. Sper că videoul v-a plăcut și ne vedem la următorul video. Like!